În oricare sport, indiferent, hai să-l numim chiar și cel mai inofensiv sport, șahul, tot poți fi traume. Corect, indiferent. Poate fi traume nervoasă, poate fi traume mecanice, nu contează, dar oricum traume sunt. De ce ea? Orice traumă este legată de un proces inflamator sau un proces undeva destructiv în organism. Noi nu vorbim acum de traumă în anumit loc. În general, oricare traumă este un proces inflamator. Oricare defecțiune în organism care se trece, așa este organismul uman construit. Este, nu pe degeaba se numește că organismul uman este unul dintre, dar nu că unul, dar cel mai intelectual organism de pe pământ. Deoarece el în momentul când are o problemă în organism, sau când are o traumă, sau când ceva, un lucru, un mecanism nu merge așa cum trebuie să fie, el dă un impuls nervos către creier. În momentul ăsta, creierul dă înapoi alt impuls nervos, la momentul unde este afectat, face un proces inflamator. Procesul inflamator este pentru a regenera sau a stopa acțiunea la nivelul dat. De ce oricare traumatism, el este urmată de un proces inflamator. Haideți, de exemplu, să vorbim de o luxație, da? Sau de o contuzie. Contuzia asta ne-a lovit la țesutul moalea undeva. Ce se întâmplă? Primul rând, se înroșește, apoi se idemățează și apoi apare următoarele etape. Până taie, după anumite culori, până la verzui deschis, care până la trece. Acesta și este procesul inflamator. De ce în sport, vrem, nu vrem, dar procesele inflamatorii sunt prezente. Eu cred că, știți cum, nu e copil în Republica Moldova care în ultimii 10 ani de zile s-a născut și n-a folosit vibricolul. Avem noi așa un produs pentru copiii nou născuți. Acum nu cred că eu sunt sportmen în Republica Moldova care să nu cunoască produsul de Traumel. Traumelul, noi îl avem în Republica Moldova sub diferite forme. Avem fiole, avem pastile, dar cel mai mult aș vrea să vorbesc astăzi noastră despre unguent. Traumelul fiind un antiinflamator natural, fără reacție adversă. Eu am uitat să spun când merge vorba despre companie, că compania, înainte de a produce un medicament, se orientează după două principii de bază. La ziua de astăzi, v-am spus, compania are peste 400 de medicamente înregistrate în toată lumea, la noi în Moldova le avem 30-29 de produse, dar fiecare produs, înainte de a fi lansat pe piață, el trebuie să treacă două testări. Prima, trebuie să facă studiu clinic care să demonstreze că eficacitatea acestui medicament natural este echivalentă cu un produs chimic și al doilea, trebuie să demonstreze siguranța în administrarea acestor medicamente. Când vorbim de siguranță, eu, din punct de vedere medical, stimați colegi medici care sunt prezenți în sală, au să-mi confirme. Sunt 3 categorii grave de pacienți cu care poate să întâlnească un medic. Asta sunt gravidele, asta sunt copiii noi născuți și asta sunt pacienții vârstnici. Dacă vorbim de gravide, o simplă răceală, care pentru un om normal, pentru noi, o trecem, putem administra oricare medicament, să o trecem la o gravidă, medicul nu poate administra, deoarece răspunde de 2 suflete. De aceea, toate medicamentele companiei HEL sunt recomandate la aceste 3 categorii de pacienți. Eu câte ce vă spun asta? Atât sunt ele, desigur. Ele sunt medicamente care nu au reacție adversă. Cineva din voi a primit o perioadă îndelungată antiinflamatoare nesteroidiene. Pentru urma unui traume sau un proces inflamator. A primit careva. Nu, hai să numim, eu nu știu, ibuprofen sau ceva de genul ăla. Dar se stăsneați, o scăzați. Dar vă mă câtați! Bă, asta este, nu vă rușinați, că nu suntem la examen. Ideea este, am vrut să vă spun așa, după 3, 5, 8 zile, nu știu, permanent, administrând acest medicament, n-a simțit nicio schimbare careva în organism? Cum ar fi, de exemplu, o durere de stomac, o acutizare a unei eroziuni, că voi, sportimile, nu mâncați chiar așa cum mâncăm noi, oamenii obișnuiți. Voi aveți un regim alimentar mai deosebit. Și respectiv, la voi, gastritele, ulcerile, ele sunt, vrem noi, nu vrem. Antiinflamatoarele, prima și cea mai gravă reacție adversă a lor sunt că au acutizări asupra mucoasei gastrice. Traumelul, fiind un produs natural, el nu are aceste acutizări. Și el poate fi administrat. Apare următoarea întrebare la voi. Dar noi suntem sportsmeni profesionali.
Noi trecem doping controlul. Cum e posibil? Ce facem noi cu chestia asta? Vreau să vă spun că compania Hell, la urmă prezentării, am să vă arăt un mic video. Noi suntem în colaborare cu foarte multe cluburi sportive din lume. Ca să înțelegeți, medicul în 2011-2018, medicul de la echipa de fotbal din Barcelona a fost medicul care a trecut stagierea la compania Hell. Și el a făcut un experiment în această perioadă de 2011 până în 2018. El a tratat echipa de fotbal numai și numai cu produsele companiei Hell. Vreau să vă spun că în perioada asta niciun sportsmen nu a fost decalificat din cauza dopingului. Sunt produse naturale. Ele nu se acumulează în organism, ele nu se rețin în organism, ele nu stau în organism cu lunile, cum sunt medicamentele chimice. Ele sunt produsele, de aceea se numește medicina care se ocupă compania Hell, este medicina bioregulatorie. Ea ajută la momentul, organismul uman, cum am spus, este cel mai inteligent organism din toată globul pământesc. El singur se poate trata, dar are nevoie de inițierea aceasta, de, cum s-ar numi în popor, de un picior în fund, ca să pornească acest proces de stabilire a organismului. Iată, produsul companiei Hell asta și fac. Ele inițiază procesul de autotratament și mai departe de voi organismul să lucreze.